Larisa, la toată povestea ta de viață, cu siguranță trebuia să fie și o parte în care tu îți poți da din experiența ta. Eu cred că o parte dintre cei care urmăresc acest interviu știu că tu ești cea care putem spune că ai adus o noțiune nouă în Republica Moldova, o profesie nouă de coach. Tu faci coaching și vorbești despre viață și vii cu sfaturi pentru antreprenori sau nu sfaturi, dar asculți antreprenorii care au anumite probleme și îi ajuți să găsească soluții. Cum ai decis să faci acest lucru? Este o chestie despre care în Republica Moldova se știa foarte puțin până când tu ai început să popularizezi această meserie. Eu în momentul în care am învățat foarte multe lecții de la viața asta, cu pierderi, cu urcușuri, cu coborâșuri, dar una marcantă a fost cea când am pierdut-o pe mama. Eu o perioadă lungă, după cum am menționat, mi-am adus foarte multe învinuiri. Și eu la un moment dat am înțeles, eu nu pot să fiu o mamă dezechilibrată, să plâng, să văd doar negru în ochii mei, ce le dau eu copiilor mei și ce-mi dau eu inițial mie. Ca să poți să dai cuiva, trebuie să fii tu întreagă, să ai pace cu tine, echilibrată. Ce fac eu mai departe? Și atunci, la recomandarea unei prietene de-a mele, eu am apelat la un coach din România. Nici nu știam ce e asta. Noțiunea mi-a fost adusă așa. Este o persoană care este certificată ca și coach și ea o să te ghideze să depășești momentele astea grele și toate fricile și învinuirile pe care le ai tu, ca să ai o claritate asupra vieții tale, ce vrei să faci și când vrei să faci.